Bună seara! Astăzi vom conecta acest senzor de mișcare, adică pasiv, infraroșu pasiv, la placa Arduino. Senzorul PIR funcționează la o tensiune de alimentare între 5V și 12V. Distanța este de circa 7 metri, iar unghiul de 110 grade. Vedem aici că avem 3 pini. Primul pin, cel negru, este conectat la ground. Al doilea, cel din mijloc, este conectat la 5V, iar al treilea la pinul digital analogic 2. Așa. Deci, infraroșu pasiv sau PIR are rolul de a monitoriza emisiile de unde electromagnetice din domeniul infraroșu, de a trimite un semnal către placa Arduino atunci când detectează mișcarea unei ființe vii. Așa. Deci această cupolă sferică are lentile mici, curbe, convexe, albe. Este infraroșul transparent. Aceste lentile multiple colectează lumina în infraroșu. Lumina în infraroșu ajunge în senzorul propriu-zis, care transformă această energie infraroșu în energie electrică, care poate fi analizată de un circuit de procesare. Adică acest Arduino. Hai să vedem mai multe pe sketch. Prima dată am definit LED-ul care, așa, pinul corespunzător LED-ului de pe Arduino 13 și ground-ul. Plusul e la 13 și minus este la ground. Senzorul pinului este conectat la pinul 2, după cum am văzut. Așa, în mod implicit, așa, prima dată pornim de la ipoteza că nu este nicio mișcare în cameră, adică low. Variabilă pentru stocarea condiției senzorului. Void setup pin mode. Am presupus că LED-ul este ieșire, pin mode senzor este intrare, begin 9600, inițializarea serială. Statusul este digital read senzor, se citesc datele de pe senzor. Dacă statusul este high, aprins, digital read, digital LED, high, este aprins LED-ul. Așteptăm 100 de milisecunde. Altfel, dacă cond, mod implicit, nicio mișcare nu este detectată, este low. Seria aprins a detectat mișcare, cont high. Altfel, digital read scrie LED low, delay 200 de milisecunde așteptăm. Dacă con este high, seria aprins, nu mai există mișcare, cont low. Actualizăm variabila, conectăm la acest la placa Arduino la laptop. Verificăm prima dată sketch-ul corect. Îl încărcăm în microcontroller. Acum, vedeți, s-a detectat mișcarea, s-a prinde LED-ul. Și vedeți că acesta poate folosi și ca un trigger. Asta este infraroșu. Fără acesta n-ar putea să funcționeze, fără această cupolă. Mulțumesc! Seară minunată!